Bun, am înțeles. Nici apă, nici geam, nici WC-ul nu o să avem. Aceste lucrări pe care domnul din cadrul de la primăria municipiului Oradea le întreprind, ascultați-mă, bun, au autorizație și câștig de cauză pentru a întreprinde aceste lucrări. Da, nu am câștig de cauză, pentru că este în apel. În ce apel? Și ea a venit soluția de la apel. Încă nu. Pentru că va fi tratat în 16 iunie la satul mare, la tribunalul satul mare. Domnii care reprezintă autoritățile locale, da? Adică, mai precis, primăria municipiului Oradea, care este o instituție centrală pentru... Nu cred că s-ar fi apucat de capul ei să întreprinde niște lucrări într-o așa manieră încât să vă deranjeze pe dumneavoastră. Înțelegeți? Au mai fost și în trecut, în ceea ce privește persoana dumneavoastră. Ați apărut, ați dus dumneavoastră într-o ipotaze mai puțin plăcute. Suntem Da. faza că executorul a trebuit să trateze. Bun. Pentru ce ați apelat dumneavoastră Serviciul Național Unic de Urgență 112? Vă rog frumos să îmi spuneți motivul. Pentru că am speriat cu gălăgia aceasta care a fost. Dar cred că ați fost notificat de către autoritățile locale că vor urma să se producă Dar ăsta lucrări. este în dosarul executorului judecătoresc Mozambique, care nu va trimis nimic la mine. Acum, unde aveți, probabil că actele au fost trimise la adresa dumneavoastră de domiciliu. Dumneavoastră unde aveți domiciliu? Aici. Ați verificat cutia poștală? Dar cum să nu? În fiecare zi. Probabil. Uitați. Bun, vă rog frumos să-mi prezentați cartele noastre de identitate, pentru că ați apelat la 112. Vă rog frumos. Bun. Soluția pe care o echipajul de ordine publică vă vom da la fața locului. Domnul ofițer. Da, Nu spuneți. se face așa. Nu se face Mai cum au ales făcut ora din 5. și. Dacă au autorizație de construcție emisă de către autoritatea competentă, eu nu pot să emit autorizație de construcție. Ok, puteți vorbi. Ordinea publică, ascultați-mă, domnul, ordinea publică are în fișa poștului cu totul și cu totul alte atribuții. Dacă autoritatea competentă, și anume Primăria Municipiului Oradea, a emis un aviz prin care facilitează începerea construcțiilor chiar de la ora 5 dimineața, Așa n-am da, stat. înseamnă că este permis. Bine? Și să vă adresați instituțiilor abilitate. Noi suntem de la ordine publică, repet, cu totul și cu totul alte atribuții. Am verificat și actele pe care mi le-au prezentat domnii de la primăria Oradea. Acum, ascultați-mă puțin, am vrut să vă justificăm pe dumneavoastră. Patkányból kell. Am înțeles că beneficiarul lucrării va fi Colegiul Național Mihai Eminescu. Domnul Popescu, dacă am putea avea un dialog... Bun, eu, ascultați-mă, sper să nu existe, să se recurgă la amenințări sau la acte de violență. Nu, asta îmi doresc. Eu, în primul rând, pentru asta sunt aici. Să nu se recurgă la acte de violență și la alte amenințări. Bine? Nu se recurge, Vă rog suntem frumos. om civilizat, însă asta, că veniți la ora 5, nu Eu am venit pentru că m-a solicitat dumneavoastră. Nu este civilizat. Domnul m-a solicitat. Așa este. Foarte Dar bine. primăria, La ora 5, De repet, voi... Eu nu trebuie să ascult inițiativele dumneavoastră, dar nu ajungi într-un spațiu care nu vă aparține, ca să înțelegeți. nu, noi stăm într-un spațiu care ne aparține, Unde vă aparține? tot Aveți ne acte de aparține. proprietate pe așa? Avem. Arătați-mi-le. Avem. Că Noi am arătat. Tribunalul va decide. La tribunalul Deci mai puțin că nu n-are rost, vedeți, acest dialog are rost. Ascultați-mă, doamnă, dacă Nu. tribunalul, da, Dar nu am nicio a emis o sentință și a emis o hotărâre, trebuie să vă puneți în conformitate cu puterea legislativă. Am pus. Și Bun. credeți că nu a plătit domnul Ce să plătească, doamnă? pe judecătoarea și pe oricine. Doamnă, ca să vorbim facă acum de independența justiției, acum dumneavoastră, Și este da, independența nu, României. aduceți un prejudiciu asupra imaginii justiției. Cum adică să spuneți că domnul a plătit un judecător sau...
incriminați niște lucruri foarte periculoase. Nu mai puțin. Haideți să terminăm. Părinte, vreți să discutăm sau nu vreți să discutăm? Că așa cu tot felul... Măcar domnul Popescu, Da. măcar dacă aș primi o scrisoare Ca să oficială. vă organizați iarăși să faceți tot felul de circuri pe care le-ați mai făcut. Au fost și Deci etnicii. Avem dreptul la protest. Enoria și au organizat. Sub egida dumneavoastră. Ați bătut locurile și acum. Da. Pentru că... Pentru siguranța personală. Pentru siguranța personală s-a prezentat la fața locului un echipaj de ordine publică, da? Ok, dar a venit... Am constatat că nu a fost săvârșită nicio infracțiune cu violență sau cu amenințare, da? Nu s-au adresat injurii sau alte... Domnul Popescu, dacă considerați așa, considerați așa. Eu asta consider. Iar în ceea ce privește lucrările, n-are rost să vă mai repet, a decis instanța de judecată. Nu agentul Copozărau să se înceapă Încă o lucrările. dată repet. Da, spuneți-vă. Sentința este în apel. Este executorie. Știți și dumneavoastră asta. Ați avut un dosar privind suspendarea care vi s-a respins zilele trecute. Deci, noi suntem și dumneavoastră știți că ați preluat în custodie bunurile pe care le dețineți aici. Ok, dar este ceva anormal să vină cineva la 5 să pară teretele. Dacă autorizația de construcție, da, a fost permisă să se înceapă construcția de la ora 5 dimineața, înseamnă că are voie să înceapă când toată lumea este acasă și... Întrebăm mai departe. Putem conlucra sau nu putem? Că în ideea asta că dumneavoastră tot vă susțineți punctele de vedere și facem aici judecata de fond, nu ajungem nicăieri. Da? Deci noi ne facem treaba mai departe, izolăm spațiile care aparțin municipalității. Da. Dumneavoastră, dacă doriți, Că nu contestați... aparține, dar... Aparține municipalității. Că dumneavoastră le-ați contestat până la aproba contrară, aparțin municipalității. Bun. Rugămintea este să aducem materialele necesare pentru ridicarea acelui zid între sacristie și biserică, deci pe spațiu care trebuie să vină municipalității. Și, dacă se poate, civilizat ar fi să nu mai aduceți oameni ca să îi agitați. Imediat o să fie. Păi, și asta e bine? Da. Exact. Da, asta e bine. Protest. Protestul, ascultați-mă, protestul trebuie să fie anunțat din timp. Astfel, Dacă este o contravenție. Dacă este Reprezintă făcut în contravenție. biserică, nu trebuie anunțat. Acum nu suntem în biserică. Dar cum nu? Acolo Acum, conform, Suntem. ascultați-mă, vă rog frumos, conform sentinței judecătorești, suntem în spațiul municipalității Oradea, da? Bun. Vă rog frumos să vă conformați. Vă rog frumos să vă conformați. Bun. Nu vin nicăieri. Nu am ce să vin. Eu am rugăminte să vă conformați cu prevederile legale. Bine? Da. Vă rog să veniți aici. Domnul apelant, numai puțin. Dumneavoastră probabil că ați fost reprezentant în acest proces printr-un avocat, nu? Sau un cabinet de avocatură. Bun. Și avocatul dumneavoastră nu v-a notificat cu privire la sentința cazului. Ba. Care au fost rezultatele, Au prevederile? notificat, dar și apelul a zis că ei au introdus Probabil că v-ați luat un avocat mai puțin experimentat, care să vă țină la curent cu altceva. Ascultați-mă, eu am venit aici ca să vă ajut pe dumneavoastră, m-ați solicitat și am venit să vă ajut. Cu alte doleanțe vă mai pot ajuta în afară de zidul acesta cu care v-am clarificat ceea ce... Alte doleanțe, cu ce vă mai pot ajuta? Cu ce vă mai pot ajuta, vă rog frumos să-mi spuneți. Ei vor să vină până în sacristie, care este parte bisericii. Noi vrem să mergem în spațiile care aparțin orașului. Da, așa spune Și pe care dumneavoastră le-ați predat data trecută prin semnătura procesului verbal. A fost semnat forțat. Adică, prin ce spuneți dumneavoastră, să clarificăm treaba asta? Cum a fost forțată o Am semnătură? scris acolo că e forțată. Cum forțată?
Prin forțele de represalii sau cum a spus? 50 de oameni erau în jurul dumnealui și noi eram... Înseamnă că Erau se naște bună voie. de jandarmi și polițiști, intrau în Ascultați-mă, curte. jandarmii și poliția sunt imparțiali și sunt de partea cetățeanului. Nu așa s-a părut. Nu așa Da, s-a vă părut. spun că Când m-au așa împins îi. așa pe noi și au zis că noi le împingem, Chiar e. Tot ascultați-mă, și colegii mei care au fost la acea intervenție au bodycam-uri care au fost pornite și nimeni nu se riscă să-și piardă meseria pentru... Eu am cerut aceste bodycamere și... Da, probabil dacă ați cerut... Doar că n-au zis că nici nu au fost pe aici. nu este nimic. Bun. Probabil că subalternii noștri nu au constatat nicio abatere asupra modului de intervenție al colegilor mei. Chiar nu Bun. așa s-a întâmplat, domnule. Bine. Vă rog să ne ascultați și pe noi. Eu vă ascult cu mare drag pentru că am venit să vă ajut. De-aia m-am solicitat. Ne-au spars telefoanele. Aceea este altă... Bun. Eu cu situația de față de acum dimineața, nu cu ce s-a întâmplat în urmă. Acolo există alte căi. Încredere în poliție și în jandarmerie, pentru că Destul de rău că nu aveți încredere. Nu a făcut datoria față de noi ca cetățeni. Și noi le plătim. Puteți să ne retrageți, Bun. să mai putem lucra. Exact, cum spune și domnul din partea administrației locale, vă rog să nu împiedicați. Poftim? Ați venit din partea lui. Nu, am venit pentru că domnul m-a solicitat printr-un apel 112. Bineînțeles că a solicitat. Am rugămintea și dumneavoastră să vă legitimați, întrucât ați făcut parte din acest eveniment. Sunt agentul Copoze la Biroul de Ordine Public Oradea, vă rog să-mi prezentați cartea de identitate și Pot să dumneavoastră. aștept tot așa cum a fost data trecută, să veniți la mine cu poliția locală și să vă Eu nu sunt de la poliția locală și n-am amenințat pe nimeni. Vă rog frumos să vă legitimați. Vă rog frumos să vă legitimați. În temeiul legii 61. Da, sigur, nicio problemă. Ține-te rog. Și dumneavoastră, vă rog frumos să-mi prezentați cartea de identitate. De fiecare dată veniți la mine la casă, poliția locală, domnul Popescu. Oare de ce? Nu aveți nicio cale. Doamna Belinda, vă rog frumos să nu... Eu vă spun ce s-a Explodați un întâmplat conflict. și pot Eu nu și sunt... am vreți să vă hârtie, frumos. pot să vă dovedesc că au venit la mine și m-au amenințat, domnule, cu toate prostiile, conform legii. Și colegii de la poliția locală au în fișa postului niște atribuții și nu cred că fac uz de putere fără scop. Probabil v-au pus în vedere anumite hotărâri sau anumite comunicări. Fim sinceri, sunt rusalele dumneavoastră. Pentru că ungurii au Acum, haideți și bine, să nu ducem tot într-un conflict religios Ok, sau nu internet. vreau, Ne aflăm dar- în secolul 21 Nu ducem, în care Se propun întâmplă. ca toleranța să primeze. Zi liberă Să fim pentru- toleranți și înțelegători zi față liberă de pentru- alte religii și de alte etnii. Bun. Eu o să mă retrag. Consider că am încheiat cazul și vă rog să nu împiedicați buna desfășurare a lucrărilor. Bine? Deci, asta nu este o bună. Pentru că dacă, cum spune domnul Popescu, Domnul, ne-am făcut înțeles. Vă rog să nu împiedicați buna desfășurare a lucrărilor autorizate. Bine? O întrebare. Spuneți la întrebare. Spuneți, vă rog. Venim să zicem... Da, duceți lucrurile, vă luați și le duceți. Totuși asta nu Da, este haideți, vă rog. Bun. Noi nu tot din ce este a dumneavoastră. Vă rog frumos să vă luați, să debarasați această Nu încăpere. cred că cratița este a dumneavoastră, nu vă supărați. Băi, nu cred că nu există înțelegere și indulgență din partea constructorilor. Nu există. Nu prea. Nu Acum există. nu cred că au venit domnii să vă pună Domnul un a venit. de ei pe așa. Bun, haideți să nu mai lungim vorba, vă rog, încercați să debarasați dependența. Dacă instanța de judecată și autoritățile competente asta au decis, eu nu sunt în măsură să mă opun.
mai este și o instituție mai mare. Pentru că dacă vii și Dacă vă mai pot ajuta cu ceva, pot. Vă doresc o zi liniștită în continuare și să încercăm să, acum, să încercăm să evităm conflictele și să rezolvăm totul pe cale amiabilă, diplomatică și Io non lascio questo asciugarsi. Perché mi si tutta l'anno così.
Domnul să plătească pentru toți voi ce ați făcut.